Iată că ne revedem pe YouTube. Puțin mai înțelepți, sperăm puțin mai buni, puțin mai definiți sau puțin mai musculoși, da? Continuăm seria antrenamentelor la care facem deload, adică reducem greutățile. Știți, de la ultimul antrenament de spate v-am povestit că avem dureri în zonele respective, da, epicondilită, tendinită, bla bla bla, și genunchi, și spate, și coate, și umeri, mă rog, foarte multe dureri pe care le-am ignorat o lungă perioadă de timp și am spus, gata, este timpul să am mai multă grijă de sănătatea mea. Și trecem prin perioada asta de descărcare a greutăților, o perioadă în care încercăm să lucrăm mai controlat, cu greutăți mai mici, poate și cu volum mai mare, da? Astăzi o să facem umeri și piept și în funcție de cum ne simțim coatele, la final poate adăugăm și puțin triceps. Totodată țin să vă anunț că am mers și la medic, am făcut ecografii peste tot, ficatul este în regulă, rinichii sunt în regulă, am făcut și EKG, inima este în regulă. Deci organele sunt foarte ok. Problemele mele apar la genunchi. Ecografia spune că avem o inflamație cronică de supra-solicitare. Clar din cauza scărilor și din cauza antrenamentelor de picioare. Coatele și zona respectivă, la fel. Inflamație cronică și bla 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 de la supra-solicitare. Deci, practic, în mare știam și noi despre ce e vorba. În mare știm că toți avem problemele astea. Eu încerc să le și rezolv, să nu le mai ignor după 7 ani de zile. Și primul pas este aici, în sală, să reduc greutățile. Al doilea pas, da, cu doctorii, cu terapiile și așa mai departe. O să începem cu ridicări laterale. Astăzi un singur exercițiu. O să facem ridicările laterale cu gantere. Vom face 5 serii. O să rămână să-mi spuneți voi care sunt serii de muncă și care sunt serii de încălzire și așa mai departe. Eu doar vă arăt ce fac. Nu recomand nimănui să facă ce fac eu. Doar vă arăt cum mă antrenez în perioada asta. Veți vedea că greutățile, cel puțin la ridicările laterale, au scăzut foarte mult. Motivul este simplu, dureri mari de umeri, probabil este afecțiunea impingement, mă rog, nu știu cum se numește, nu știu, nu mă pricep medical să vă explic, aici sunt băieți mai buni decât mine care să vă explice. Eu vă zic ce mi-a zis doctorul. Las-o mai moale, sunt perfect de acord într-un final cu doctorii, vreau să o las mai moale, în fine, prea mult bla bla, nu o să mai vorbim, deci știți despre ce e vorba. Nu o să vă plictisesc pe toată durata antrenamentului, da? Chiar acum vom începe prima serie. Avem ganterele de 6 kg și vom începe prima serie. Hai să vedem și. Suntem la seria numărul 2. Probabil vă întrebați, bă, de ce faci fix în fața racului? Stați liniștiți, nu este absolut nimeni în sală, sunt singur în sală, deci nu vă faceți griji. În mod normal nu aș lucra chiar în fața racului cu greutăți, m-aș trage 2 metri mai în spate, dar profităm de faptul că sunt singur și le facem aici. Hai să vedem. Avem 10 kg.
Avem 20 de repetări. Nu o să grăbesc imaginea, vreau să vă uitați să vedeți exact ce fac și veți înțelege de ce volumul e atât de mare. Sunt 5 serii. Prima cred că au fost 30 de repetări, a doua 20. Vedem la următoarea facem 15 și pe urmă mai facem două puțin mai grele și acolo ne oprim. Și ăsta este antrenamentul de umeri de astăzi. Hai că vine și setul 3 cu 14 kg. Fiți atenți aici. De ce facem doar o mișcare astăzi la umeri și doar deltoidul lateral? Pentru că astăzi nu este main shoulder workout, dar nu este ziua principală de umeri, este ziua de piept. Umerii antrenez de 2 ori pe săptămână, fac astăzi ridicări laterale, care în mod normal sunt 2 exerciții și mai fac și vineri umeri împreună cu brațe. Dar bănuiesc că deja știți chestia asta, că mă urmăriți toți cei 25 de urmăritori ai mei și fata care se uită la mine. Deci 26 în total, știți deja despre ce e vorba la mine, da? Această serie o vom face cu 18 kg. Creștem tot așa de la 6 la 10, de la 10 la 14, de la 14 la 18. Hai să încercăm, deși nu știu ce să zic. O să încercăm să facem 10 repetări. Să o impresionăm pe fata care se uită la mine. Atentă, atentă, da? Și uite-mă, vezi? Ne-a oprit la 12. Dar să vă vorbesc puțin și despre pompare. Încă de la seria numărul 3, pomparea este absolut extraordinară. Bun, la numărul ăsta de repetări nici nu avea cum să nu fie pompare. O să mai facem o serie, n-am simțit absolut nicio durere. Cred că putem să trecem chiar și la 20. Și cred că o să facem chestia asta având în vedere că e ultima serie. Și ultima serie la ridicările laterale cu ganterele. Apropo, văd că se petrece o foarte mare confuzie între ridicări laterale și fluturări laterale. Deci, astea nu sunt fluturări laterale, astea sunt ridicări laterale. Da, fluturările sunt astea. Când facem piept, ok? Astea sunt ridicări laterale. Lateral raises, nu flies. Ok? 20 de kilograme și am dat drumul la treabă. Ready, motherfuckers. Bă, cred că e cam greu. Vă zic sincer, cred că este cam greu. Nu știu dacă ați observat, dar încerc pe cât posibil să nu smucesc deloc. Încerc
să fac mișcarea cât mai curată. Și mă știți pe mine că în mod normal eu zmucesc, eu fur, dar nu și în perioada asta. O lăsăm așa. O lăsăm așa. Hai să mergem la piept. Gata cu umerii. Bă, nu vă mint. Pomparea e extraordinară. Mamă. Bă, dar ce m-am tăiat pe nas ieri la antrenamentul de spate. M-am tăiat pe nas teribil. Ia să vă arăt. Ia fiți atenți. Ia. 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 Așa. M-am tăiat și îmi făceam pullover cumva și cablul avea o oață, nu știu ce m-am bă, și mi-a dat așa un cuțit. În fine, da, revenim. Pomparea la umeri deltoid lateral este extraordinară. Trecem la piept. Împins cu bara la banca Smith. Ăsta ar fi al doilea exercițiu pe care îl facem astăzi. Împins, înclinat la Smith. Ce vom face diferit față de dățile trecute, spre exemplu când lucram la liber, este să modificăm unghiul, să facem puțin mai micuț, iar ăsta va fi unghiul din care vom împinge astăzi la înclinat. Hai să vedem, Vasilica. Ia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Problema e că mi-e greu să mă mișc pe aici. Ia vezi, mă. Băi, și cât am slăbit și nu pot, frate. Avem 3. Așa. Să vedem. Fără pauză facem al doilea set de încălzire. Avem și un prim set de lucru la împinsul cu bara. Să știți că am schimbat puțin distribuția greutăților. Că mi-era ciudat să pun 3 și apoi una de 20. 3 de 10 și una de 20. Și am schimbat. Avem 2 de 20 și una de 10. Da, hai să încercăm cu control total. Și am făcut seria asta fără urmă de durere, ceea ce pentru mine este foarte important. M-am uitat puțin pe filmare și am impresia că pot să îmbunătățesc mișcarea, forma execuției, în sensul că aș putea să las bara puțin mai jos, da, puțin, mi se pare că am dus bara puțin prea sus și la anumite repetări mi se pare că am ridicat umerii într-un fel foarte ciudat, ceea ce niciodată nu trebuie să împing piept și când fac piept să împing, trebuie să împing cu umerii jos, niciodată nu împing cu umerii sus. Și am impresia că am avut câteva repetări la care am împins cu umerii sus. Trebuie să evităm chestia asta. Ia, hai să vedem.
Zero durere. Și am și simțit o arsură în piept, da? Deci în zona pieptului am simțit că mușchiul chiar lucrează. Iar ăsta e efectul exercițiilor executate mai controlat, da? Simțim pompare mai bună, simțim conexiune mai bună. Este stilul ăsta mai benefic decât ăla în care punem tone, smucim și nu avem o conexiune atât de bună? N-am de unde să știu. Toată viața m-am antrenat cu varianta a doua, cu stilul smucit și am reușit ceva cât de cât. Acel stil cu greutăți mari și mai smucit și etc. mi-a adus și niște probleme de sănătate. Acum, spre final, nu am nicio problemă în a schimba stilul pentru tot restul vieții. Să mă feresc de dureri, nu am nicio problemă. Atât timp cât există progres, vom încerca. Mamă, dar ce bine intra seria asta. Vom încerca, veți vedea și voi, voi vedea și eu. Vă voi spune, bă, funcționează, nu funcționează. Eu zic că orice funcționează. Eu zic că orice funcționează atât timp cât nu intri în overthink, cât timp îți mănânci mesele, îți faci antrenamentele și te odihnești corespunzător, rezultatele apar cu răbdare, da? Deci, tăietura asta de pe nas se înroșește din ce în ce mai tare, frate. Anyway, băieții și fata care se uită la mine deja știu rutina mea de la piept, da? Împins înclinat cu bara, pe urmă avem această presă. Nici o serie de încălzire, direct working set. La fel, încercăm pe cât posibil umerii jos, nu sus, jos, da? Umerii jos, încercăm pe cât posibil să controlăm greutatea. Hai să vedem. O să facem al doilea working set. Lăsăm umerii jos. Hai să vedem. Și Doamne, ce bine intri! Gata, presa noastră s-a făcut. O să facem al treilea exercițiu care va fi de flutturări. Avem și un al treilea exercițiu la care aș vrea să mă corectez. În trecut aveam tendința să prind cumva aparatul foarte de sus și să fac chestia asta și am eu impresia că ținând mâinile foarte sus, lucrez foarte mult din număr. Ce mă gândesc eu? Să fac chestia asta. Hai să vedem. Automat greutatea va fi mai mică, dar, uite, voi face chestia asta, uite așa. Voi aduce mâinile împreună aici. Patru, 5, 6, 7. Bun, greutatea asta chiar e mică. O să mărim puțin și abia apoi o să începem un working set. Asta nici n-am simțit-o. Ce am văzut eu este că pieptul meu nu este întins suficient și că trebuie să dau acest nerv puțin mai în spate. Hai să vedem. Facem și un working set la fluturări, mâinile să fie egale. Hai să vedem. Ne ducem până în spate și venim. Ne ducem până în spate și venim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I did not see that coming. I did not see that coming. Ok. Dar trebuie să recunosc. Întindând mâna atât de mult, mă dau umerii foarte tare, ceea ce înseamnă că voi reveni și mă voi opri la 90 de grade, nu voi duce mai mult. Asta este, defilăm cum putem. Îmi pare rău, nu vreau să aud de vreo durere în corpul meu. Vine și setul 2 de la fluturare. Și asta a fost, asta e. Mai avem un exercițiu de împins, încă 2 serii. Ce am făcut astăzi? Da, tot 8 working seturi la piept, nu? 2 și încă 2. Gata. Mai un exercițiu, dar în mare parte bănuiesc că știți deja care este acel exercițiu, nu? Bănuiesc că nu e nicio surpriză cu al 4-lea exercițiu din ziua noastră de piept. Niciun feeder set, direct serii de lucru, controlat, încet. Dacă simțim vreo durere în zona coatelor sau în zona umerilor, reducem imediat greutatea, trecem la 2 plăci și cu asta basta. Ok? Pomparea este una extraordinară. Cred că o să mă și dezbrac un pic după antrenament să vă arăt corpulețul. Ne-am mai definit, suntem undeva la minus 9 kg față de când ne-am apucat de definire. Nu mai știu exact dacă am 5 săptămâni, nu, sincer vă zic că nu mai știu de când m-am apucat de definire. Știu doar că bag cardio ca un unecat, îmi mănânc mesele și aia este. Hai să facă fratele vostru un set Blanau. Și bă, nu știu că de dureri n-am dureri, dar greutatea e cam mare. Dar nu schimbăm. 7 repetări, 6 câte ori fost, e ok. Nu mai făceam una, vă zic sincer că nu mai făceam una, dar e ok, e în regulă. Ce ați văzut că a picat, știți bine, șmecheria mea, pun niște mizerii. Bă, aici sunt chestiile alea de le pui în capul să țină greutățile. Îmi place că atunci când sunt obosit, vorbesc cu jumătăți de măsură, de eu sper că voi mă înțelegeți. Astea sunt alea atunci când în capul la știți voi. Bun, mai avem o serie și o să încerc, bă, da, nu știu dacă vedeți, da. Pomparea, ia, se vede și un pic din dânsul. S-o vedea. Am niște vene pe abdomen de vă dare capul.
Hai să mai facem un working set. Bă, băieți, și fata care te uiți. Bă, dar n-ați observat mare scandal astăzi, mă. Bă, m-am antrenat, am zi de piept, o zi destul de importantă și eu n-am luat pre-workout, mă, frate, mă. Bă, dar cum e posibil eu, posesor, creator al unui pre-workout, da? Adică am propria mea gamă de pre-workout, să fac antrenamente pe YouTube, să le prezint și să nu beau eu pre-workout-ul meu înainte de antrenament. Păi ce spune asta, mă, despre marketingul pe care eu îl transmit? Ce exemplu dau eu la copii dacă eu mă antrenez și nu folosesc pre-workout? Vă zic eu, pre-workout-ul nu e atât de important, la fel cum niciun supliment nu este esențial. Au locul lor, bineînțeles, dar uite, există momente, chiar și la mine, când nu simt că am nevoie. Și atunci trec peste. Când am nevoie de un mic push, de o cafeină în plus, de o ceva, atunci da. Dar asta nu înseamnă că îl folosesc în fiecare zi, chiar dacă e al meu și îl vând și m-ar ajuta să-l promovez și să-l împing și să vă zic, bă, ăsta e numărul 1, numărul 1. Nu, frate, se poate și fără. Mâncare, antrenament, odihnă, suplimente. Haide să facem setul ultimul. Bun. Gata cu pieptul. Cred că 6 repetări am făcut la ambele serii. Adevărul că și un pic epuizat. Și nedormit, și nemâncat, și bla bla bla, nu știu ce, nu știu cum. Facem triceps. Hai să facem triceps. Pe urmă pozare, cardio nu vă mai arăt și tai-tai. În perioada asta fac și cardio și dimineața și după antrenament. Dar să știți că mănânc undeva la 4000 și ceva de calorii. Deci nu chiar astăzi mi-a urcat la 4000 de calorii. Bă, la noi în culturism, ideea nu e să slăbesc cu un foarte mare deficit caloric. Deci, ideea lui Spin ar funcționa cam așa, bă, prefer să te pun să faci mai multă activitate, cardio pe care eu îl fac, dimineața într-adevăr e intens, dar după antrenament e mai mult o plimbare relaxantă pe bandă. Dar ideea lui este următoarea. Decât să slăbești, decât să te definești cu 20 de minute de cardio pe zi și 2500 de calorii, prefer să te definezi cu 4000 de calorii și 2 ore de cardio. Cam așa e mentalitatea lui Spin. Cam așa funcționează. Adică cu mâncărică mai multă. Și într-adevăr, efortul pe care îl depun e mai mare, dar randamentul pe care îl dau la antrenament este mult mai bun în stilul ăsta. Chiar dacă fac cardio și dimineața și după antrenament, chiar dacă am gradul ăsta de efort ridicat dimineața și după antrenament, da. Deci ați înțeles ideea. Țuc. O să fac doar sfoară și celebrul exercițiu de care știți deja. Nici o serie de încălzire, vom începe direct cu un working set. Nu știu exact câte repetări o să fac, dar o să încerc să ating epuizarea, adică să ating o arsură în zona tricepsului. Nu mă interesează greutățile, mă interesează să duc puțin sânge în triceps și atât. Nu este main triceps day, este doar o zi de push în care ne concentrăm maxim pe piept, facem și puțin umăr, băgăm și puțin sânge în triceps și despre asta e vorba, da? Eu brațe și umeri fac vineri, nu astăzi, marți. Hai să vedem. Deci, greutatea este mică.
Iar durerea pe care o simt o să cresc totuși. Mai facem o serie și schimbăm. Asta e. Nu vreau să forțez nici peste măsură. E o durere de nota 5 pe o scară de la 1 la 10, deci la jumătate. Am mai pus 4 plăci, greutatea ați văzut că e mică. Dacă doare și aici mă opresc și cu asta basta. Vă întrebați, ok, dar vineri ce o să faci? Același lucru. Probabil mai multe aparate, mai multe exerciții, o să lovesc tricepsul din mai multe unghiuri. O să încerc să lucrez foarte concentrat, greutăți mai mici, iar aparatele pe care le selectez sunt aparate care îmi epuizează tricepsul cu o greutate mică. Adică, ce v-am arătat mai înainte, ce o să vedeți, da? Simplu, da, simplu, pe câte o mână, unilateral, nu simultan, pentru că la unilateral forța nu e atât de mare, da? Aia. Extraordinar. Fuck it, hai să schimbăm exercițiul. Of. Bă, știu că Danielaica Vasilaica obișnuia ca să mai glumește cu voi din când în când. Nu e că nu mai îmi place de voi sau că nu vă mai agrez în viața mea sau ceva de genul ăsta, că voi este viața mea, voi țin cel mai mult la voi. Problema e că am niște probleme, v-am zis, cu taică-miu care momentan e la Târgu Mureș, la operație. E tatăl Mădălinei, care nu vreau să mai zic aici, dar o zic doar Dumnezeu să-l ierte. Asta nici nu cred că o bag. Dar că am așa, nu știu, poate vă interesează și lucrurile astea, poate nu din viața unui sportiv. Ultimul working set de astăzi. No more energy. No more energy, no more energon. Bă, cam asta ar fi. Mi-a dat Espin mesaj aseară. Zice, hey Daniel, what is going on with you? I haven't heard from you since martie 17. Și zice, what is going on? Zice, I know that your problems must be serious. You wouldn't do this otherwise. Adică n-am dat niciun semn timp de 3 săptămâni. Pur și simplu nu am avut timp, frate. Nu știu dacă ați dat nici pe Instagram, nu prea mai sunt atât de activ.
Timpul trece, viața trece, dar aici sunt în sală mereu, nu ratez nicio masă, nu ratez nicio ședință de cardio. În fine, hai să-i dăm. Băi, ăsta a fost antrenamentul de azi, un antrenament foarte ușor, un antrenament relaxant, push. Am băgat sânge în numeri, am băgat sânge în piept, am băgat sânge în triceps. Nimic tehnic, nimic ieșit din comun, nimic... wow, un antrenament simplu, de tranziție, v-am spus, facem tranziția de la greutățile alea mari, wow, la niște greutăți mai mici, controlate, bla bla bla. Mersi de vizionare. Mă duc să mă dezbrac în fundul gol, să vă arăt cucu, așa că stați să mă vedeți în cucu gol. Hai să vedem, băieți. Așa. Da, nu prea pot să mă prind. Nu prea pot să mă prind, mă. Am obosit la posing mai tare decât la antrenament. Asta mi-a fost ziua de marți, 7 aprilie. Ce să zic? Condiția se îmbunătățește, kilogramele scad, antrenamentele ne târâim așa cum putem. Mergem înainte. Vă mulțumesc că m-ați vizionat. Vă urez o săptămână minunată, un Paște fericit alături de familiile voastre. Unga bunga până la capăt. Săptămâna asta nu spune partea arată cu Eat the Rice că este săptămâna mare, dar unga bunga până la capăt. Mergeți la sală, țineți dietă și nu renunțați în viață indiferent ce vi se întâmplă. Vă pupă fratele vostru.